Se pare că în ultimul timp deja nu mai pot să fac prezentări bazându-mă pe o vreme destul de stabilă. Astăzi, de exemplu, în București au fost peste 40 de grade și în momentul ăsta, stând lângă mașină, mă simt ca într-un cuptor. Dar ăsta este jobul, am promis că vreau să vă aduc cele mai noi mașini de pe piață și asta fac. Lângă mine se află, cred, primul rival autentic pentru Renault 5 și spun asta asumându-mi toate certurile din comentarii, toate criticile din comentarii. O spun pentru că mașina de lângă mine are foarte mult wow factor. Cei de la Fiat, din punctul meu de vedere, au făcut o treabă excelentă. Și de ce consider că mașina asta este un rival pentru Renault 5? Pentru că are ceea ce îi trebuie pe parte de design. Pe parte tehnică o să discutăm ceva mai târziu, sunt niște alegeri mult mai interesante de făcut acolo. Dar pe parte de design este clar că mașina asta are ce îi trebuie să devină un mare, mare succes în Europa. Ce vedeți lângă mine este noul Fiat Grande Panda. Și grandele din nume n-ar trebui interpretat ad literam, n-ar trebui interpretat de parcă mașina asta este ceva foarte mare. Deși, comparativ cu generațiile trecute de Panda, într-adevăr a crescut destul de mult. Dar grande se referă aici la impactul pe care speră Fiat că o să-l aibă mașina și se referă la potențialul și personalitatea mașinii. Și fix de asta am spus că mașina asta e un rival pentru Renault 5. Joacă și în același segment, dar uitați-vă puțin la ea cât de simpatică e. Îmi vine să o iau în brațe, exact cum mă venea să-l iau în brațe și pe Renault 5 atunci când l-am prezentat. Așa că, astăzi, vom vorbi despre mașina asta, care, spre deosebire de Renault 5, poate fi luată și în versiune termică sau, mă rog, hibridă. Da? Vom vorbi despre cât consumă, ce autonomie are, cum se descurcă pe drum, tot ce ar trebui să știi despre ea în clipul de astăzi. Și ca de obicei, înainte să începem, nu uita să mă ajuți cu un subscribe, cu un like, cu un hype, cu un comentariu. Nu uita că poți deveni membru al canalului pentru a mă susține financiar în fiecare lună. Clipurile astea îmi răpesc foarte mult timp și deja mă simt un pic sufocat pentru că încasările nu sunt de ajuns cât să răsplătească munca pe care o fac aici. Și dacă vrei să cumperi o șapcă cu și despre mașini, poți să o faci intrăm pe grupul de WhatsApp din descriere, acolo vorbim versi uscate despre mașini și poți să intri în legătură cu mine, să-ți pot trimite o șapcă sau să ne întâlnim să ți-o livrez personal. Și cam atât ca la început în aceste clipuri pe partea de intro. Hai să vorbim despre Grande Panda până nu leșin de căldură. Și de ce am spus mai devreme că deja nu mai pot să mă bazez pe vreme? Păi sunt 40 de grade, n-a bătut deloc vântul astăzi. Până fix în momentul ăsta, când m-am apucat de filmat, a început să bată vântul și mi-e teamă că o să înceapă iarăși o furtună, o ploaie mai zdravănă, cum s-a întâmplat și când am prezentat Elroq, cum s-a întâmplat și când am prezentat Citroen C3 Aircross și așa mai departe. E clar că vremea se schimbă, din punctul meu de vedere. Nu o să intru în discuția că din cauza mașinilor și așa mai departe, vremea se schimbă. Cine neagă chestia asta, din punctul meu de vedere, are o problemă și nu vrea să recunoască realitatea. Dar hai să lăsăm vremea și clima deoparte și să vorbim de frumusețea asta de lângă mine. Ce este? Păi ce a fost întotdeauna Fiat Panda. Și ce speră să fie Fiat. Fiat Panda a fost întotdeauna o subcompactă foarte apreciată de către clienți. Și a fost foarte apreciată pentru că era o mașină accesibilă, încă din anii 80, o mașină accesibilă care nu-ți spărgea conturile nici când o cumpărai, nici când o exploatai și era destul de fiabilă, destul de spațioasă pentru segmentul în care evolua și n-avea foarte multe pretenții de la tine. În schimb, repet, era o mașină pe care te puteai baza și a fost un bestseller conform celor de la Fiat. Până în momentul de față s-au vândut 23 de milioane de mașini. 23 de milioane de Fiat Panda, din 1981 până astăzi. Ceea ce este absolut incredibil. Știu că în România pare poate un pic neverosimil, pentru că nu vezi foarte multe pe stradă, dar printre fanii lui Fiat Panda se numără, de exemplu, James May de la faimosul Top Gear, ulterior Grand Tour, se numără foarte multe persoane, chiar și din anturajul meu și chiar și eu apreciez foarte mult mașina. Dacă mergi prin țări vestice, mai ales prin Italia, o să o vezi absolut peste tot în toate formele, inclusiv în formă cross, în formă 4x4 și așa mai departe. Lângă mine se află astfel cea mai nouă iterație care a câștigat și prefixul Grande în fața numelui Panda. Și vă spuneam că grandele nu reflectă neapărat
dimensiunile mașinii, pentru că ea rămâne o subcompactă. E o mașină mică, e o mașină de oraș, da? Are sub 4 metri lungime, 3,99 metri și un ampatament de 2675 de milimetri, fiind construită pe fix aceeași platformă pe care ați mai văzut-o aici pe canal de vreo 3 ori până acum și o să mai vedeți foarte mult în viitor. Platforma se numește Smart Car Platform, este dezvoltată de grupul Stellantis pentru mașini accesibile. Este o platformă modulară care suportă și mașini pur electrice și mașini cu motoare termice și este folosită și va fi folosită de Stellantis pe foarte multe mașini accesibile. Ați văzut deja aici pe canal mașini construite pe ea, cum ar fi Citroen C3, Citroen C3 Aircross, Frontera e posibil să nu-l fi văzut, decât dacă sunteți membri. Și acum ajungem la Fiat Grande Panda și vor mai fi foarte multe variații de mașini pe această platformă. Asta îți arată cât de mult a evoluat tehnologia și ce înseamnă să fii un uriaș precum Stellantis, care deține foarte multe subbranduri. Era absolut normal să facă o platformă pe care să fie livrate foarte multe mașini. Spre deosebire de alți producători, însă mi se pare că Stellantis putea să lucreze mai mult la diferențierea mașinilor. Nu spun că nu sunt diferite, dar sunt câteva elemente foarte comune. Dacă te uiți la exteriorul acestor mașini construite pe platforma Smart Car, n-ai putea să-ți dai seama că sunt toate pe aceeași platformă, decât dacă te uiți la oglinzi, toate au aceleași oglinzi, și aici la stâlpul C, care pe unele mașini are niște ornamente, pe altele nu, dar forma în mare este similară. Apoi te uiți la ampatament, îți dai seama că sunt fix la fel toate. Dacă tot am discutat despre design, hai să vorbim puțin despre cât de bine arată mașina asta, nu? Până la urmă, vă spuneam că mașina asta este un rival pentru Renault 5, pentru că nu toată lumea face alegeri pur raționale. Noi, din fericire, suntem oameni și, din fericire, mai avem și partea asta emoțională, subiectivă în interiorul nostru, care de foarte multe ori poate dicta anumite decizii. Că sunt bune, că sunt rele, vom vedea ulterior. De multe ori știm și când facem deciziile că sunt greșite pe parte logică, dar vrem noi să experimentăm ceva, să trăim ceva, să ne facem o poftă și așa mai departe. Dacă n-ar exista partea asta emoțională, subiectivă din interiorul nostru, probabil nici nu s-ar vinde ciocolată în numărul atât de mare în care se vinde în ziua de azi. S-ar vinde doar ciocolata aia neagră care nu dăunează, nu? Bun. Și de ce spun că mașina asta e un rival pentru Renault 5? Pentru că designul de foarte multe ori vinde. Un design foarte bun poate să vândă o mașină, deși are niște lacune interesante pe alte părți. Cred că la fel va fi și cu mașina asta. Nu spun că e o mașină rea, spun doar că designul este foarte atractiv. Și exact la fel ca pe Renault 5, vorbim de un design retro-modern, să-i spunem. Un design care îmbină niște detalii din anii 80, cum ar fi formele astea pătrățoase din zona din față, da? Ale mașinii, cu tehnologii noi. În concret, în partea din față, aici în partea de sus, avem niște elemente LED, care atunci când mașina este pornită, pentru că nici pe asta, ce să vezi, n-am găsit o modalitate să pornesc doar pozițiile, cum se întâmpla și pe C3 și pe Frontera. Când mașina este pornită, luminile de rulare pe timp de zi sunt aici, în formă de X, formată din aceste LED-uri și arată absolut spectaculos. În partea de jos avem elementul optic pentru rularea pe timp de noapte propriu-zis. Da? Iar aici, grila frontală Fiat este dominată de acești pixeli. În partea de jos iar să avem pixeli și mașina este foarte pătrățoasă și jur că zici că a ieșit din Pac-Man. Mie fix impresia asta mi-o oferă. Dacă îți cumperi mașina asta în versiune standard, fără încărcare la 11 kWh, în partea din față aici vei găsi un cablu care iese dintr-o zonă specială, care îți permite să încarci mașina direct. Cablul ăla este permanent atașat la mașină, dar ce trebuie să știi este că încărcarea în cazul ăla pe Type 2 se poate face doar cu până la 7 kW. Dacă îți cumperi opțiunea de încărcare AC de 11 kW, care e vreo 400 de euro, dispare acel cablu atașat de mașină și poți să încarci mașina la AC folosind portul de aici din spate. Dar în afară de asta, în funcție de nivelul de echipare, mașina o să arate un pic diferit. Pentru versiunea electrică pe care o avem noi aici, ai două niveluri de echipare. Red și la prima. Noi aici avem versiunea la prima, care costă de la 28.100 de euro. Redul este mai accesibil la vreo 25.800 de euro. Din punctul meu de vedere, dacă te uiți pe lista de specificații,
merită la prima 3.000 de euro în plus. Mașina asta costă de fapt un pic mai mult, costă undeva la 29.500 de euro pentru că are această culoare exterioară, Giallo Limone și costă 750 de euro extra și are opțiunea de 11 kW pe AC de care vă spuneam, care mai costă 400 de euro. Încă o diferență importantă între Red și la prima o să fie jantele, aici avem 17 de aliaj, pe Red o să ai 16 cu capace. Da? Sunt multe diferențe, astea așa la exterior, vi le spun eu foarte repede. Din punctul meu de vedere, merită opțiunea la prima cu desăvârșire. V-am spus deja dimensiunea exterioară, v-am arătat cât de bine arată mașina. Mie mi se pare că trebuie să te apropii foarte mult de ea ca să apreciezi toate micile detalii pe care cei de la Fiat le-au inserat pe ea. De exemplu, cum scrie aici Panda în profil, da? Pe suportul pentru barele longitudinale. Cum scrie aici Panda în metalul portierelor. Mi se pare genial. Iarăși, când ajungi în spate, ai același leitmotiv cu pixelii, da? Stopurile sunt pătrățoase și în interiorul au pixeli mari, așa, in your face. Pe haion scrie Fiat, iarăși embosat în caroserie. Iarăși avem inscripția Panda și pentru că vorbim de un motor electric, avem și inscripția E acolo jos. Da? Dacă nu ai versiunea asta, ci una hibridă, nu mai scrie E. Și apropo de versiunile hibride, dacă vrei să ții versiunea hibridă, ai 3 niveluri de echipare la dispoziție. Iarăși, o să vi le citesc la pachet cu prețurile ca să vorbim concret, să nu vorbim din amintiri. Cea mai accesibilă versiune este cea hibridă cu nivelul de echipare POP la 20.850 de euro. Dacă mai era și Rabla, o puteai lua cu vreo 18.000 de euro. O mașină nouă care arată așa. Din punctul meu de vedere, nu e rău deloc. Apoi ai nivelul de echipare Icon, 21.450 și cea mai scumpă la prima, 23.450. Deci cea mai scumpă versiune hibridă costă 23.450 de euro. O mașină nouă care arată așa, cu toate tehnologiile noi. Nu e rău absolut deloc. Hai să ridicăm capota și să vedem exact ce înseamnă hibrid, ce înseamnă electric pe Grande Panda. Așadar, cum vă spuneam, mașina asta este disponibilă în două versiuni. Una termică și una electrică. În momentul de față, electricele au început să intre într-un cont de umbră și pot să înțeleg chestia asta până la un punct, mai ales că creșterea lor spectaculoasă a fost într-adevăr alimentată de discounturi guvernamentale. Dar noi aici avem fix versiunea electrică, care din punctul meu de vedere trebuie neapărat luată în calcul dacă vrei o electrică. Din punctul meu de vedere, industria auto a început prost atunci când a gândit electrificarea. Au început cu mașini scumpe, mari și e de înțeles pentru că la mașinile mari și scumpe acolo ai marjele cele mai mari de profit. Să faci o mașină mică electrică, profitabilă, este mult mai complicat. Dar iată că în ultima perioadă încep să apară tot mai multe variante de genul acesta. Anul acesta v-am arătat, de exemplu, concursul Best Electric City Car, unde am testat mașini sub 4 metri și deja oferta e din ce în ce mai generoasă la prețuri incredibile. Și dacă am fi avut acest model, atunci probabil l-am fi testat și pe el. Deci, dacă vorbim de mașină electrică, de versiune electrică, avem o motorizare pe care o poți vedea dacă ridici capoта, nu avem franc aici, de 113 cai și 122 Nm cuplu, care propulsează doar roțile față. Este o soluție foarte simplă și având în vedere dimensiunile mașinii și faptul că e un city car, e o mașină gândită în primul rând pentru exploatarea prin oraș, îți va ajunge puterea asta, nu ai cu adevărat nevoie de mai mult. Motorul ăsta electric este ajutat, sau mă rog, deplasarea se face cu ajutorul energiei magazinate într-o baterie poziționată, bineînțeles, în podeaua mașinii, de 43,8 kWh utili, 44 de kWh brut. Astea sunt cifrele pe care le-am găsit despre mașina asta. Pare să aibă un buffer de doar 0,2 kWh. Foarte interesant alegerea celor de la Stellantis pe partea asta de specificații. Bateria este de tip LFP, ceea ce bineînțeles va fi o veste bună pentru unii oameni și o veste proastă pentru alții, pentru că bateriile LFP și bateriile NMC au fiecare plusuri și minusuri, pros and cons. Bateria asta LFP este practic ignifugă, să-i spunem, da? Rezistă mai bine la potențialul de incendiu, nu se aprinde atât de ușor ca o baterie NMC, dar are o densitate energiei mai mică și este mai accesibil de cumpărat, este mai ieftină de montat și pe mașină și de procurat de către producător. Pe partea de încărcare, vă spuneam, standard ai 7 kW AC,
respectiv 100 de kW pe DC, opțional poți să ajungi până la 11 kW pe AC și puterea de încărcare rapidă DC Charging 100 de kW. Asta înseamnă că încărcarea ar trebui să dureze 27 de minute, de la 10 la 80%, conform celor de la Fiat. Eu am testat asta aseară, am încărcat mașina de la 10 la 80%, dar mi-a luat 36 de minute. Aproape, dar nu chiar acolo. Cert este că, spre deosebire de alte mașini pe această platformă pe care le-am testat acum nu foarte mult timp, s-a încărcat mai lent. N-a ajuns la 100 de kW puterea maximă de încărcare. Mașina a ajuns până la un maxim de 88, deși era cald afară, mersesem cu mașina, bateria era încălzită, infrastructura ducea mai mult de 100 de kW. Da? Deci cam astea sunt rezultatele pe care le-am obținut eu, dar nu e rău oricum. 10 minute în plus nu cred că fac o foarte mare diferență și oricum mașina fiind gândită pentru mediul urban, da? Pentru că dimensiunile o recomandă și bateria mică nu o recomandă pentru drumuri lungi foarte des. Fiind gândită pentru mediul urban, mașina poate fi încărcată când stă. Studiile arată că mașinile stau mai mult de 90% din viața lor dacă sunt exploatate în oraș. Și gândiți-vă un pic, în folosirea zilnică, da, folosești mașina dimineața, te duci la muncă o oră, seara înapoi o oră și în rest în parcare. Dacă îți faci temele cum trebuie, mașina asta ar trebui să fie încărcată pe AC fără niciun fel de problemă. Hai să vorbim și de partea hibridă. Și aici probabil știți deja ce să spun, pentru că v-am spus că ați văzut deja mașini construite pe această platformă termice pe canal, cum ar fi C3, C3 Aircross și Frontera. Vorbim de propulsorul 1.2 al celor de la Stellantis, 3 cilindri benzină turbo hibrid, care în această configurație dezvoltă 100 de cai putere și 205 Nm cuplu. 100 de cai putere spun cei de la Stellantis, eu zic că de fapt mașina dezvoltă 128-129 de cai. De ce spun asta? Pentru că este același hibrid pe care l-am testat și pe celelalte mașini. 100 de cai putere este puterea dezvoltată de motorul termic, dar el este ajutat de un motor electric de 28 de cai putere, integrat în transmisia cu 6 rapoarte și dublu ambreiaj. Așa se obține caracterul microhibrid, are de fapt un hibrid full acea mașină, cu o baterie de 0,85 kWh și practic sub accelerări puternice mașina va folosi ambele surse de putere și poate ajunge la un vârf de 128 de cai. Suta este atinsă în 11 secunde de mașina asta, 10 secunde de versiunea termică. Și indiferent ce versiune alegi, ai același setup pe suspensie, McPherson pe față, punte semirigidă pe spate. E o măsură cost effective, da? Se reduce costul foarte mult folosind această versiune de suspensie, din păcate. Aici are un avantaj Renault 5 dacă e să le comparăm, are suspensii multilic pe spate și e cu tot o altă mâncare de pește. Bun! Mai vreau să spun ceva, viteza maximă a acestei mașini spune clar că n-a fost gândită în mod necesar pentru folosirea extraurbană, cel puțin pe autostradă. Viteza maximă a lui Fiat Grande Panda electric este 132 de km pe oră. Deci dacă te duce pe autostradă, vei merge cu viteza maximă non-stop ca să ții pasul cu ceilalți participanți la trafic. În timp ce versiunea termică are o viteză maximă de 160 de km pe oră. Cu aia ai putea să faci drumuri ceva mai lungi. Și dintre cele două, în funcție de necesarul tău, da, de cât de mult călătorești în afara orașului, s-ar putea ca versiunea hibridă să fie mai bună. Dacă mergi exclusiv 99% din timp în oraș, electrica s-ar putea să fie opțiunea mai bună. Să vorbim puțin despre interiorul acestei mașini, analizând mai întâi portbagajul. Dar uitați cât de fain arată spatele ăsta, deci nu mai pot lua privirea de la el. Și când sunt aprinse stopurile, sunt roșii, așa foarte drăguțe. Ce rău îmi pare că nu pot să aprind doar pozițiile. Uitați cât de frumos scrie aici Panda E, deci mie mi se pare fascinantă mașina asta. Bun, portbagaj. Vorbim de o mașină microcar, da, o mașină, pardon, nu e o microcar, e o mașină de oraș, o mașină mică. 360 de litri aici în portbagaj și vedeți cablu de alimentare Type 2 în cazul în care ai nevoie. Vă spuneam, dacă nu-ți cumperi opțiunea de alimentare pe 11 kW, ai un cablu direct atașat de mașină. Puncte de ancorare care sunt tot timpul binevenite, avem și lumină în portbagaj, da, bancheta spate rabatabilă 60-40 și cam atât. Nu prea multe lucruri să vă arăt aici în portbagaj. Cred că pentru traiul zilnic prin oraș o să fie de ajuns. Hai să mergem la interior, unde avem iarăși niște surprize. Uitați cât de fain au făcut această monogramă aici. Deci aici avem sigla Fiat, da? Cele 4 bare. Și aici avem numele Fiat, dacă te uiți din partea asta. Cât de tare e asta! Și bineînțeles numele Panda. Ok,
Hai să ne uităm la interior. Panourile ușilor sunt făcute din plastic reciclat. De altfel, plasticul reciclat este folosit cam peste tot în mașina asta, dar nu se simte rău la atingere. I-au dat acest plastic i-au dat acest albastru pe deasupra, care arată foarte bine, și i-au făcut și această monogramă, iarăși Fiat aici, pe care o observi dacă te uiți cu atenție. Dar materialele, deși sunt ieftine și reciclate, nu se simt rău deloc pe mașina asta. Chiar se pot face lucruri ok. Singura problemă este că, așa cum puteți să observați și aici, se pot zgâria destul de ușor, fiind material destul de casante. Da? Trebuie să ai un pic de grijă. Și cam așa arată bancheta spate. Iarăși, materialul textil este provenit din fibre reciclate. Aici avem piele sintetică pe această versiune la prima. Ce lipsește de aici? Nu lipsesc prinderile Isofix, dar lipsește cotiera pentru pasagerii spate și teoretic mașina are 3 locuri. Hai să ne urcăm în ea. Da, nu e foarte mult loc. Mă așteptam la asta, dar și scaunul meu este dat un pic mai mult în spate, dar cred că dacă îl lăsam un pic mai în față, aveam loc aici în spate. Aici avem un spațiu de depozitare pe care nu îl primești pe versiunea Red, îl primești însă pe versiunea asta, la prima, și podeaua are și o denivelare aici, 2 porturi USB Type-C aici, da, și iarăși arată foarte bine. Ce lipsește din spate este o gură de ventilație pentru pasageri și cam așa arată bordul. Absolut genial din punctul meu de vedere. Hai să-l vedem mai de aproape. Apropo, la cap este loc destul. Așa cum puteți vedea, nu ating cu capul plafonul, deci este perfect. Dacă aveam scaunul dat un pic mai în față, cred că și încăpeam aici. Deci poți să bagi 4 adulți de dimensiunea mea mașina asta fără probleme, zic eu. Hai să vedem și partea din față. La fel, materialele sunt făcute din același plastic reciclat, care se simt foarte bine. Aici, față de zona din spate, vedeți că avem acest trim lucios pe ușă. Da, spațiu de depozitare aici, poți în cap ochelare fără probleme. Și am fost surprins și de sistemul audio, care se aude mult mai bine decât pe Citroen C3 și cam așa arată scaunele față, cu reglaj manual, inclusiv pe versiunea de top. Nu mi se pare cea mai mare tragedie. Îmi place cum scrie aici Panda Made with Love in Fiat. Interesant phrasing. Da, scaunele sunt confortabile, dar îmi lipsește reglajul lombar. Ei spun că mașinile au în interiorul lor un suport lombar foarte bun, dar mie îmi place să fie ajustabil pe măsura mea. Și cam așa arată și interiorul. Volanul îmi place foarte mult în această combinație bicoloră, da? Piele sintetică albastră jos, neagră sus, butoane fizice pe un panou negru lucios, care arată mult mai bine decât pe Frontera sau decât pe C3. Gurile de ventilație au aceste detalii galbene și inclusiv acest instrumentar de bord la pachet cu sistemul multimedia are acest highlight galben în jur. Foarte multe detalii, da. Aici avem un negru lucios care se va murdări foarte ușor, dar îmi place acest highlight galben din jurul lui. Aici avem schimbătorul de viteze, frâna de staționare. Hai să și pornim mașina. Îmi lipsește într-adevăr un buton de start-stop. Pornirea se face folosind cheia. Clasic. Ceea ce te dă un pic peste cap și n-ai nici easy access, nici măcar pe versiunea de top a mașinii. Aici avem o priză de încărcare wireless, care poate fi și curățată dacă ai nevoie, se poate scoate de aici. Buton foarte util pentru dezactivarea avertizării la depășirea limitei de viteză și aici avem 2 porturi USB Type-C, panou pentru sistemul de climatizare și multe spații de depozitare aici. Și în fața pasagerului avem, bineînțeles, torpedoul, care în cazul acesta este îmbrăcat în ceea ce cei de la Fiat numesc Bambox. Mă rog, Bambox este asta, este îmbrăcat în bamboo fiber tex, adică fibrele de bambus au fost folosite pentru acest material textil. De ce bambus? Pentru că crește foarte repede și impactul pe dioxid de carbon este foarte mic. Avem torpedou aici, bineînțeles. Aici iarăși o zonă de depozitare cu un material foarte ok la atingere și aici încă un torpedou. Și îmi place foarte mult ce au reușit să facă cei de la Fiat aici în interior. Da? Aici avem Android Auto fără fir, la fel va fi și Apple CarPlay, iar sistemul multimedia al mașinii este atât. Foarte simplu, n-ai nevoie de mai mult, îmi place că este foarte fluid, da? N-are niciun fel de lag, delay, întârziere. Și aici avem instrumentarul de bord, care are aceeași structură ca cel de pe Frontera, de pe C3 Aircross și așa mai departe, dar are cu tot o altă grafică. Și așa ar trebui să funcționeze toate aceste instrumentare de bord din ziua de azi, care sunt ecrane. Și nu înțeleg de ce producătorii nu le customizează mai mult, da? Ei, și apeși pe buton și poți să treci prin diferite meniuri ale mașinii, poți să vezi viteza mare așa pe mijloc, ai un consum, trip computer A, trip computer B
Și cam atât. Ce nu îmi place este faptul că, exact la fel ca pe Frontera electric pe care l-am testat în Palma de Mallorca la începutul anului, mașina asta nu are un indicator de consum în kWh pe 100 de km. Doar îți arată viteza medie și distanța parcursă. Și va trebui să calculezi tu, în funcție de cât din baterie a fost consumat, cam cât consumă mașina. Cam așa am făcut eu în cadrul acestui test și o să vorbim despre concluziile pe care le-am de tras când ne punem în mișcare. Dar cam atât, foarte simplu și foarte, foarte atractiv. Mie îmi place de mor cum arată acest interior. Mi se pare fascinant. Și cred că într-o lume plină de gri și de negru, dacă eram într-un Audi, n-aveam decât negru și gri aici la interior. Într-o lume plină de negru și de gri este foarte curajos ce a făcut Fiat când a zis că ei nu o să mai vândă mașini gri. Bravo lor! Foarte bine! Avem nevoie de mai multă culoare în viața noastră. E păcat să nu ne bucurăm de ochii noștri și ce pot ei să ofere. Faptul că mașina asta este construită pe aceeași platformă cu C3 și cu Frontera face recenziile mele un pic lipsite de originalitate, să spunem. Pentru că, până la urmă, cât de diferită poate fi o mașină față de alta, având în vedere că specificațiile tehnice sunt identice. Chiar și așa, eu o să vă plictisesc cu câteva date interesante. Hai să vorbim în primul rând despre cum e să exploatezi mașina asta prin oraș. Și primul lucru pe care o să-l faci când te urci în mașină și pleci la drum este să ții apăsat pe butonul de dezactivarea avertizării la depășirea limitei de viteză. Și nu pot să spun cât de mult mă bucur că avem un buton fizic dedicat pentru chestia asta, care îți va face acest proces foarte ușor decât să stai să cauți prin tot felul de meniuri. Folosirea mașinii prin oraș este cea mai avantajoasă variantă, să spunem, dacă e vorba de mașina electrică. Dacă vorbim de hibridă, poți să o folosești cam în orice tip de exploatare. Dar dacă vorbim de electrică, cel mai probabil, cel mai bine ar fi pentru tine să rămâi prin oraș. Avem o baterie micuță, un motor electric care teoretic ar putea să te poarte la viteze destul de mari, deci ai putea să folosești mașina asta și pe autostradă, dar avem câteva lacune. Și iarăși, revenind la platforma comună pe care o are mașina asta cu modele precum C3-ul și Frontera, dacă am avut câteva dezavantaje la modelele alea, ele trec și la modelul ăsta. Este absolut normal. Pentru că, exact la fel ca pe Frontera și pe C3, nu avem cruise control adaptiv, care îmi lipsește foarte mult, nu avem auto hold, care iarăși în oraș ar fi fost foarte util, iar în lipsa auto hold-ului, dacă aveam un cruise control adaptiv, l-aș fi putut folosi pe ăla ca să nu stau cu piciorul pe pedala de frână la semafor, iar în București o să stai destul de des la semafor, da? Deci toate lipsurile astea apar și pe Fiat Grande Panda. Și mai e un element negativ, aș spune, pe mașina asta, pe care l-am văzut și pe frații săi. La exploatarea prin oraș o să ai parte de foarte multe, cel puțin în București, nu știu cum e în orașele în care locuiți voi, o să ai parte de foarte multe momente în care o să dai în gropi cu unghiuri drepte, da? O să dai de linii de tramvai, guri de canalizare, o să dai de tot felul de gropi interesante și asta îți va transmite în habitaclu niște sunete mai ciudățele de la suspensie. Vă spuneam de ele și pe C3, vă spuneam de ele și pe Frontera. Nu sunt extrem de des observabile și atât de enervante pe cât ar putea părea din recenziile mele, dar se aud. Și pe o mașină nouă, din punctul meu de vedere, n-ar trebui să se audă aceste sunete de la suspensie peste anumite suprafețe, da? Ok, suspensia poate să fie inconfortabilă, poate să fie prea moale, poate să fie prea tare, dar n-ar trebui să scoată sunetele astea, din punctul meu de vedere. Dar, repet, acestea se aud doar peste un anumit tip de denivelare și cred că dacă mai mulți dintre noi criticăm chestia asta la această platformă, cei de la Stellantis o vor rezolva într-un fel sau altul la un moment dat. Da, e o platformă accesibilă, nu are neapărat cele mai rafinate suspensii, dar totuși cred că se poate mai bine chiar și în această marjă de preț și eventual profit. Dar, ca și confort, mașina e confortabilă, se simte destul de tare pe picioare, se simte destul de robustă. Mi-aduce foarte mult aminte de Frontera, pentru că avem un ampatament mai scurt decât pe Frontera, o să țopăi un pic mai mult atunci când dai peste denivelări, peste gropi, peste șanțuri în asfalt pe care le avem
prin București pe aici din cauza căldurii, se lasă asfaltul și se fac niște șanțuri, dar garda la sol înaltă te ajută să eviți acele dâmburi de asfalt pe care probabil le știți și voi și care pot fi moartea pentru mașini mai joase. Suspensia este confortabilă din punctul meu de vedere, un pic spre partea, nu, să știți că voiam să zic că e un pic spre partea mai rigidă a lucrurilor, dar nu e. Mi se pare un mix foarte bun între confort și sportivitate, dacă putem să spunem sportivitate pe o mașină cu 113 cai. Mi se pare că are un mix foarte bun. Ce te bagă în ceață este fix chestia asta cu sunetele de la suspensie, care îți dau impresia că suspensia ar fi un pic mai rigidă decât e cu adevărat, ceea ce nu este cazul. E o suspensie destul de ok pe partea de confort și scaunele sunt confortabile și personal am petrecut destul de multe ore la bordul acestei mașini fără să am probleme mari cu spatele, dar au apărut niște junghiuri la un moment dat, semn că mi-ar fi util într-adevăr reglajul lombar customizabil pentru această mașină. În același timp, pentru că vorbim totuși de o mașină electrică, conducerea ei prin oraș este foarte ușoară. Servodirecția este mega ușoară, mașina are și frânare regenerativă, pe care din păcate nu o poți regla pe diferite trepte. Tot ce poți să faci este să folosești modul de condus C pe care îl avem aici, C. Acest mod de condus, practic, face mașina mai confortabilă. De la aici vine și acest C, face frânarea regenerativă mai puțin puternică. Acum, asta într-adevăr înseamnă că mașina va face coasting mai mult, pe de altă parte va recupera mai puțină energie. Parcursul tău va fi mai fluid, dar mașina va fi mai puțin eficientă. În funcție de ce priorități ai tu, poți să folosești și acel mod de condus. Eu l-am folosit, nu mi se pare o diferență foarte mare, dar se simte pe parte de frânare regenerativă. Pedala de frână este foarte bine blenduită, da? Deci când frânezi folosind cu adevărat pedala, pentru că foarte mare parte din timp, ce obțin dacă nu treci în modul C de condus, foarte mare parte din timp mașina va frâna regenerativ și nu o să fie nevoie decât să te oprești, că nu are one pedal drive, da? Nu o să fie nevoie să folosești pedala de frână decât ca să te oprești fizic. Și asta se va întâmpla destul de rar, deci ar trebui să fii cât de cât ok din punctul ăsta de vedere. Deci pedala de frână e foarte ok, ai cuplu instant la plecarea de pe loc și mașina se simte foarte fâșneață prin oraș. 0,50 de km pe oră se întâmplă undeva la 3,4 secunde, ceea ce e destul de rapid. Sigur, de acolo spre 100 de km pe oră lucrurile se temperează destul de mult, dar prin oraș de cam atât ai nevoie. Poți să te bagi foarte repede în tot felul de spații goale și poți să parchezi mașina foarte ușor pentru că are o dimensiune extrem de mică. Parcarea ei va fi foarte ușoară. Pe versiunea asta de echipare, la prima, ai și cameră de marșare și senzor de parcare față-spate, dar pe versiunea de bază nu ai cameră de marșare și, dacă nu mă înșel, ai doar senzori de parcare. Dar chiar și așa vizibilitatea este foarte bună, pentru că geamurile sunt mari, da, stânga-dreapta, chiar și în spate avem o lunetă destul de generoasă care îți permite să vezi foarte bine ce se întâmplă în spate și astfel poți să parchezi mașina și fără cameră de marșarier. Spre deosebire de frații ei de pe această platformă, mi se pare că pe acest model, pe Fiat Grande Panda, orice versiune de echipare îți iei, primește aceste două ecrane la pachet. Asta este și un pic mai scumpă. Nu primește acel suport de telefon pe care l-ai pe versiunea de bază de pe Citroen C3, de exemplu, ceea ce din punctul meu de vedere mi se pare o decizie corectă a celor de la Fiat. Ei, și cum stau eu acum la semafor cu piciorul pe frână, da, îmi lipsește foarte mult autohold-ul, care ar fi fost o opțiune foarte, foarte utilă pe mașina asta. Și bineînțeles, acum veți fi poate curioși de consum și autonomie, pentru că e o întrebare justă, pentru că vorbim de o mașină electrică. Dacă aș fi avut hibridul, v-aș fi spus cât consumă. Eu mă aștept ca hibridul să consume undeva în jur de 7-8 în București. Mașina asta, în schimb, cum vă arătam mai devreme, nu are un computer de bord care să-ți arate și consumul estimat al ei. Astfel, a trebuit să folosesc o metodă băbească, să spunem, de estimare a consumului prin oraș. Practic, ce am făcut? Am calculat cât am mers cu 50% din bateria mașinii. Da? Am plecat de la Auto Italia cu mașina cu bateria plină, 100%, și am început să merg prin oraș până am consumat jumătate din baterie. Iar atunci când am ajuns la 50% încărcare, mașina arăta undeva la 96 și ceva kilometri parcurși. Adică
teoretic cu o baterie plină ai avea o autonomie de undeva la aproape 200 de kilometri, adică ai un consum aproape de 22 de kWh prin București cu mașina asta. Din punctul meu de vedere e mult. Pentru o mașină atât de mică și cu un motor atât de micuț, e mult. În același timp, au fost minim 40 de grade non-stop în perioada asta. Mașina săracă a trebuit să meargă cu aerul condiționat non-stop la blană ca să facă față și viteza medie pe acești 50% consumați a fost de undeva la 16 km pe oră. Deci foarte cald și mers foarte încet. Sunt absolut convins că dacă era un pic mai răcoare afară și traficul un pic mai liber, aș fi scos sub 20 lejer, caz în care să spunem că ai o autonomie de 200, hai să zicem 230 de kilometri. Oricum, mai bine decât ce am obținut eu în cazul ăsta. 22 mi se pare multicel, dar iarăși, dacă e să convertim în bani și litri de benzină, hai să vedem cât ar veni. 22 ori 2,5 înseamnă 55 de lei. Având în vedere că benzina e 7 lei, undeva un consum de 8. Deci ar fi cam același consum pe care îl estimez eu pentru hibrida, versiunea hibridă a acestei mașini, ceea ce n-ar fi neapărat rău, pentru că dacă decizi să-ți iei electrica, da, va fi un pic mai scumpă, dar pe termen lung vei economisi foarte mulți bani din revizii, pentru că față de termică nu o să ai atât de multe de făcut și vor fi mai ieftine, din plăcuțe și discuri, pentru că ele se vor consuma mult mai greu și per total o să ai o mașină mai eficientă. Deci dacă se confirmă că hibrida va consuma 8 în București, trebuie să luăm la test să vedem dacă consumă 8. Electrica în continuare va fi opțiunea mai bună dacă te interesează costul per kilometru parcurs. Rămâne să vedem când o să luăm și hibrida la test, să vedem cum se descurcă și acea variantă. Deci da, cam astea sunt cifrele. Hai să ieșim pe DN să vorbim de cum se descurcă și acolo. Să știți că situația se îmbunătățește în regim de mers pe drum național. În primul rând pentru că cel puțin aici unde am testat eu mașina, pe DN1 între București și Ploiești, suprafața pe care rulezi este aproape impecabilă în mare parte din timp, adică nu prea dai de gropi, de linii de tramvai, nici nu mai zic. Singurele obstacole de care dai sunt gurile de canalizare în anumite zone, nu peste tot. Și da, acolo poate mai auzi un pic din suspensia pe care am criticat-o mai devreme și sunetele alea ciudățele, dar în rest, mașina să știți că se va comporta exemplar pe drum național, cum suntem noi acum. Și la viteze ceva mai mari să știți că nu crește zgomotul din habitaclu exponențial. Se aude un pic mai tare, dar mi se pare că mașina este în continuare izolată fonic destul de bine pentru segmentul ăsta de preț și zona în care joacă Fiat Grande Panda. Ce îmi lipsește cu adevărat în acest mediu este sistemul de cruise control adaptiv. Dacă în oraș era mai mult un moft care m-ar fi ajutat să emulez auto hold, aici, de exemplu, și s-a și blocat traficul, îți lipsește și păstrarea pe bandă și păstrarea distanței față de mașina din față, da? Acel cruise control adaptiv se poate dovedi foarte util în astfel de situații, dacă mă întrebați pe mine. Și atunci, da, îmi lipsește. Și asta lipsește de pe toate modelele construite pe această platformă. Dar ai un fel de pilot automat, da? Setezi o viteză pe care o păstrează mașina, numai că trebuie să fii atent de câte ori intră cineva în fața ta sau de câte ori încetinești la cei din jurul tău și, bineînțeles, trebuie să fii în permanență atent la păstrarea benzii pe care te afli. Dar sunt absolut convins că majoritatea dintre voi veți fi curioși, în primul rând, de cât de departe poți să mergi cu mașina asta în afara orașului. Iar pe DN, iarăși, ca să aflu așa un consum estimativ, a trebuit să fac un pic de calcule, pentru că mașina nu mi-afișează consumul mediu. Și practic cu 25% din baterie am făcut undeva la 77,5 km în ritmul ăsta de mers. Ceea ce înseamnă că la o baterie full probabil ai face undeva la 300, hai să zicem 320 de kilometri, să spunem că nu e atât de cald și n-ar trebui să folosești aerul condiționat atât de mult. Asta înseamnă că te apropii de autonomia estimată de cei de la Fiat
care spun că în ciclul de testare WLTP mașina combinată ar trebui să aibă o autonomie de 320 de km. Eu am ajuns la vreo 300, dar să spunem că atingi 320 de km. Dacă ne limităm la cifra de 300, înseamnă că consumul mașinii în acel tip de drum ar fi undeva la 14,5 kWh pe 100 de kilometri. Ceea ce e ok, dar nu este chiar ceea ce așteptam de la o mașină atât de compactă, are undeva sub 1400 de kg greutate și cu atât de puțină putere. Mașina, sincer să fie, mai eficientă și pe DN. Poate că e din cauza vremii, nu știu, poate e din cauza că e mașina nouă, poate bateria are nevoie de ceva timp să se formateze. Cert este că undeva la 300 de km eu cred că poți să faci cu un plin de baterie cât timp mergi corect. Că eu de fiecare dată când fac aceste teste de autonomie, merg cu limita de viteză de 70 în oraș, 100 în afara orașului sau a localității. Să ții pasul cu traficul nu o să fie nicio problemă, chiar dacă mașina nu are resurse uriașe, cantități ridicole de putere, cum spuneam în alte clipuri. Are de ajuns ca să te descurci în majoritatea de situațiilor. Chiar vreau să facem așa o demonstrație. O să încerc să accelerez de la 80 la 100 de km pe oră. Să vedem cât durează. Sau de la 70. Hai de la 70. Avem 70. Așa e 70. 70, hai să vedem. 80, 90, 100. Deci te vei descurca. Nu cred că o să ai probleme cu depășirile, atâta timp cât ești conștient că totuși mașina ta are 113 cai, n-are vreo 400. Ar trebui să fii în regulă și cu depășirile. V-am spus și consumul. Mașina se conduce foarte bine, izolarea fonică este impecabilă, suspensia își face treaba cum trebuie, servodirecția încetinește un pic la viteze mai mari, mi se pare că are un factor de demultiplicare variabil, este asistantă electric și poți să îți faci treaba cu mașina în acest tip de scenariu fără probleme. Și acum ar trebui să mergem pe autostradă, dar o să fiu foarte sincer cu voi, nu m-am dus că nu cred că are rost să testez mașina asta și pe autostradă, având în vedere că viteza e maximă de 130 de km pe oră. M-am simțit de parcă aș forța-o fără motiv. Nu e o mașină gândită să mergi pe autostradă. Cel mai probabil, dacă aș ajunge acolo, probabil ai avea o autonomie de maxim 150, maxim 200 de km, dar nu cred că o să ai o autonomie de 200 de km cu mașina asta pe autostradă. Deci nu aș recomanda-o în mod necesar pentru astfel de exploatare. Da, poți să faci drumuri ceva mai lungi cu ea, dar aș zice să te limitezi la drumuri naționale. Dacă vorbim de hibridă, da, de versiunea cu motor de 1.2, cel mai probabil o să poți sau ai putea să faci drumuri mai lungi fără niciun fel de problemă. Aș estima eu un consum pe autostradă de 6,5 și pe DN undeva la 5. Dar, repet, poate o să iau la test și o să verificăm atunci concret dacă se confirmă aceste cifre. Cert este că eu pot să-mi dau seama dacă o mașină îmi place sau nu după cât timp am petrecut la bordul ei. Și mașina asta chiar am petrecut destul de mult timp. Am consumat aproape 2 baterii deja. Am probabil undeva la 300-400 de kilometri parcurși cu ea și chiar mi-a pus un zâmbet pe față. Atrage foarte multe priviri în trafic, multă lume e curioasă de ea și cred că ăsta va fi un mare, mare plus pentru Grande Panda în viitor, când o să înceapă lumea să fie mai curioasă de ea și o să o ia în calcul drept achiziție pentru ei și familia lor, bineînțeles. Da, se potrivește și persoanelor singure, cum sunt foarte mulți dintre noi. În concluzie, aici ar trebui să mai vorbim și de testele Euro NCAP. Nu a fost testată încă, nu știm cât de sigură este, dar cred că va lua un 3/4 stele fără probleme. N-are cameră de monitorizare a șoferului și nu va lua 5 stele cu siguranță, dar un 3/4 cred eu că va fi fezabil. Și de rivale ar trebui să vorbim. Și aici includem așa Renault 5, includem Fiat 500, de ce nu? Includem Leapmotor T03, Hyundai Inster, am spus,
Dacia Spring poate fi considerat un rival pentru mașina asta, Citroen C3, toate mașinile sub 4 metri electrice și termice, da? Sandero e un rival pentru mașina asta, dar Sandero este mai accesibil. Renault Clio, aș zice eu că e un rival pentru mașina asta. Sunt foarte, foarte multe mașini în acest segment, dar extrem de puține au personalitatea extrem de spumoasă pe care o afișează mașina aici de față. Care este atunci concluzia cu privire la Fiat Grande Panda, noul Fiat Grande Panda? Eu cred că va fi un succes. Eu cred că va fi un succes de vânzări, pentru că noi, oamenii, suntem de foarte multe ori impulsivi și pur și simplu cumpărăm chestii care ne plac, ne satisfac orgoliul ăla, ne satisfac ochiul, privirea. Mașina asta a primit extrem de multe priviri interesate din public, din partea oamenilor care o vedeau mergând pe stradă. S-a dovedit a fi un superstar pe stradă fără să fie o mașină scumpă. De asta cred că asta este cea mai accesibilă mașină care arată scump de pe piață în momentul de față. Eu cred că va fi un succes de vânzări tocmai pentru că are atât de multă personalitate. Nu știu dacă în mod necesar versiunea electrică, pentru că așa cum v-am prezentat astăzi, are câteva chestii care pot funcționa ca niște minusuri puternice. Dar pe partea de hibridă, de exemplu, mașina asta poate fi un bestseller fără niciun fel de problemă. Mi se pare că are un preț foarte bun, un tren de rulare foarte bun, rafinat și care consumă puțin, da? Și care va rezolva problemele cu autonomia pe care le-ar putea avea mașina electrică. Dar, repet, asta e o decizie pe care o iei tu în funcție de stilul tău de viață, cum vei folosi mașina și așa mai departe. Din punctul meu de vedere, ăsta va fi un bestseller. Îmi place foarte mult și o trec pe lista mașinilor din 2025 care mi-au plăcut foarte mult și la sfârșitul anului, bineînțeles, o să facem un top al mașinilor testate în 2025. Sper că v-a plăcut și vouă clipul, la fel de mult cât mi-a plăcut mie mașina și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați de like, share și subscribe. Ciao!